Hei băieți, azi o să ne jucăm Paperio 2. Nu merge? Nu merge să... Schimbă... Nu mi-arată tastatura. Așa, perfect. Ok. Go! O să vedeți, îmi place jocul Paperio. Ce formă am făcut? Hai să vedem cât reușim să facem. Să vedem. Să vedem. Mamă, fix când m-am dus eu la ăla. Fix atunci. Da. Nu o să dăm numai fail. Nu? Nu, normal că nu. Ia uite cum a rămas. 1%. De data asta facem serios. Kill! Am omorât regele, băieți! Mamă, cât facem? 5% am făcut. E bine. Suregele! Nu mai suregele. Acum sunt. Mă ajunge ăsta din urmă. Skill. Mamă, cât facem? Băieți, cât facem? Ia uite! Mamă! Fabian! Kill. Nu. Kill. 10% am făcut. Am 12%, băieți, am făcut cu 12%. Ia uite, mă. Nu. Nu-mi iei tu. Nu. Kill. Mamă, cât facem, băieți? Da. Hai să luăm și alt skin. Hai să luăm hipopotanul. Nu, văcuța, hai să o luăm. Și după aceea luăm hipopotanul. Mașina de poliție. Haide. O 87%. Haide. Du-te. Nu. Mamă. Ia uite, mă face peste mine.
prins! Nu acum. Acum hai să încercăm cu ăsta. Ia. E la fel ca văcuța, doar că lasă nisip. Atâta tot. Ce era să mă prindă ăla? Ia uite, bă, ia, bă! Ăla avea... Ce skin avea ăla? Ne-am dus, mă duc. Mă duc. Fac mult. Bam, mamă, cât am făcut. Cât am făcut. Nu, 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 nu! Haide, du-te, mamă, ia uite, ia uite. Nu, nu. Nu, nu, nu. Stai un pic să repar aici și gata. Acum gata, am reparat. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Sunt pe val. Nu, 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 nu. Hai să încercăm să facem așa mai puțin. Na, să nu mai pierd în continuu, nu de altceva. Da. Pam! Kill. Mamă, ce era să mă prindă. Ce era să mă prindă. Haide! Haide! Bum! Îl prindem? Ne-a prins. Hai să luăm... Ce animal e ăsta? Elefant. Ăsta e... Pune-i piniata, nu știu. Hai să luăm văcuța. Să încercăm să facem toată harta. Vreți să încercăm să facem toată harta? Păi se întâmplă asta. Hai să vedem. Dacă putem să facem toată... Da. Bine, băieți, ăsta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut să apăsați butonul de like. Pa, pa!